Ok, salutare mea și bine m-am găsit la al doilea episod de Clash of Clans. Și da, episodul trecut, dacă pot zice, m-a dezamăgit. 6 dislike-uri și 5 like-uri. Deci da, vă rog frumos, astăzi lăsați-mă acolo dacă puteți strânge 3 like-uri, măcar atât, da, nu văd cel mai mult. Că na, vă cred și eu că na. Da, na, măcar lăsați acolo un like, ceva. Hai să uităm aici la War. Radu ce-a făcut. Mai bine uităm la War trecut. War trecut am pierdut la un punct. Uitați-vă acolo la procente. Deci la procente am mai mult. Am 70.60 și la total și ei au avut 69.90. Deci putem zice că noi am fost mai buni la War-ul ăsta. Și place că pe el nu l-a atacat. Și nici ăsta nu a atacat, vedem, odată astea, deci înseamnă că Teașul pe afară. Da, unde l-a atacat? Da, să vă sați. Da, golem de 5. Landward-ul mie mi se pare că nu e chiar așa de bun. Nu știu ce ziceți voi. Deja, lăsați acolo un like, vă rog. Nu vă este greu, dați numai butonul ăla și gata. Ăla de like. Măcar atâta că nu e chiar așa de ușor să filmezi, adică nu te simți în stare. De-aia vă zic tot să vă abonați și chestia. Da, și deci poți zici că nici Dark-ul nu l-a luat. Golemul ăsta nu mai are ce face. Golemiții pot să moară. Da, infoienul ăla, Landward nu mai zic. Da, bine că odată că nu, ce să mai fac că Landward nu, serios. Poate să aibă el viață cât ar vrea, dar dacă nu știe, dacă... Da, și asta e contul unui coleg care mi l-a dat mie, Darius King. Hai să vă arăt atacul meu. Am dat, știu, la 10, dar am dat pe recuperare, știți, că o dat numai o stea și a zis că l-atac eu cu ăștia, că oricum știam că-l fac. Că na, e foarte ușor. Adică, cum să nu faci 3 stele la asta, nu, serios. Poate o să zici că snoob sau nu știu ce. Păi, contează că am luat 3 stele, am luat. Nu mă trebuie mai mult de 45 de secunde. Rage-ul mai l-am pus ca să termine ăștia mai repede. Că mai trebuie să atac, cred că am atacat la sfârșit. Nu mai știu, nu contează, contează că am atacat, mi-a făcut treaba. Și da. Ok, nu contează ăla. Ok, hai să văd cât mai trebuie din trupe ca să fac încă 4 dragoni. Văd că nu e nimeni activ. E dacă vrei să intrați, se numește Mega Clambal. Și da, dacă vreți să mă adăugați, mă cheamă... Opa, unde sunt eu? Ăsta cheamă Flavionuț. Acolo așa. Da, căutați voi și
să căutați clanul. Puteți da pe pauză, scrieți pe o foaie, după aia intrați pe Clash. Dacă vă jucați, dacă nu instalați-vi-l. Căutați clanul, după mă căutați pe mine pe locul 23. Mă căutați așa bine frumos. Și îmi dați add. Hai, dacă m-a atacat cineva și am o grămadă de conturi, știi ce e faza? Opa. Ok. Hai să facem și aici două carduri. Am uitat că... Da. Da, ăsta Scary Pumpkin, nu am oprit muzica pentru cred că de aia am primit atâtea dislike-uri. Că de altceva nu știu, mi-a sfidat. Că na, eu m-am chinuit ca să... Da, să vă uitați voi, dar se pare că... Nu ați fost mulțumiți. Ar trebui să-l pun așa. Da. Ok, a fost un video, na, așa mai informativ. Ok, așa. Deci da, lăsați acolo un like, vă rog. Eu am fost Flavius și ne vedem data viitoare. Pa, pa!